Bine ați venit la etalarea săptămânală. Prima etalare este pentru ascendent, lună, soare în berbec. Să vedem ce aveți voi. Wow! Judecata. Opt de bâte. Îndrăgostiții. Vedeți voi aici, e posibil să se întoarcă un ex, o ex în viața voastră sau poate că prietenia pe care o ai față de o anumită persoană, de un sex opus, va fi înțeleasă greșit. Dar în același timp, judecata poate fi și o trezire a dușmanilor tăi. 7 de cupe, 4 de monede și puterea. Ce avem aici este cavalerul de monede. Financiar vei fi stabil. Ce mi-arată aici? 4 acesta de cupe și 4, 7 de cupe și 4 de monede. Voi sunteți loial responsabilităților pe care le aveți în familie, dar va trebui să înțelegi că oamenii nu sunt toți la fel, chiar dacă fac parte din familie. Aici se pune o presiune pe tine și în momentul acela nu mai vezi lucrurile clar. E un fel de a spune, ai nevoie de niște bătrâni. Puterea, poți duce orice la capăt. Starea financiară va fi bună. Vor fi mici probleme de carieră, dar cel mai frumos este că cei care v-ați planificat ceva, cuplurile proaspăt căsătorite, veți avea o vacanță foarte bună și aș spune că de marți încolo veți avea timp pentru voi. Deci, luați-vă o mică vacanță. Cinci de cupe, carul, 8 de monede, veți obține rezultatele dorite în afaceri. Veți scăpa de niște probleme legate de carieră pentru că aveți monedele. Aici încheiați cu cavalerul de monede, care este unul dintre cei mai buni cavaleri. Este foarte sigur pe ceea ce face. Iar aici aveți 9 de monede și 8 de monede. Carul acesta, posibil să fie o relație cu cineva din total diferit de cultura în care sunteți. Dar 5-ul acesta de cupe și 9 de monede v-aș sfătui să nu faceți prea multe cheltuieli inutile într-un weekend, pentru că aveți lumea. Și lumea este cartea lui Saturn și este sâmbătă. Iar aici avem justiția, vi se face dreptate în ceva, sau mai bine zis, se echilibrează ceva în viața voastră personală. Și posibil pentru unii dintre voi să începeți ceva nou sau să adoptați o nouă strategie în munca voastră. Vă doresc o săptămână frumoasă, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Taur. Ce avem pentru Taur? Pentru Taur ați ieșit în etalare, aveți regina de monede, 3 de bâte și 3 de monede. Luna, 5 de săbii și 10 de monede. Ce avem aici? Asul de bâte și roata. Eu aș spune că 5-ul acesta de săbii și luna are de-a face cu ceva la care vă este teamă. De obicei, luna aduce energii de teamă, de stres, iar 5-ul acesta de monede, de săbii, aș spune că este o gândire, este ceva la care
vă induce teamă. Regina de cupe, 7 de monede, 6 de bâte. Vedeți, vă dă direct informația. Să nu vă fie teamă. De ce vă este teamă aici? Vă veți ocupa foarte mult de un subiect anume. 8 de bâte, iarăși luna și 9 de bâte. Combinația celor două, 9 de monede, regele de săbii. Am să vă dau un exemplu pentru înțelegerea voastră. Să zicem că vi se acordă să construiți o casă. Și atunci ar trebui să alergați foarte mult pentru casa respectivă, pentru că sunt foarte multe obstacole. Ei bine, sunt zile în care vor fi obstacole, dar sunt zile în care cu siguranță veți reuși. Deci, orice ați face, eu am dat un exemplu, nu ezitați, pentru că vă veți confrunta până la urmă cu aceste probleme, dar în același timp știți ce veți face voi, știți cum se procedează. Regele acela de săbii este cineva care deja are o experiență și ar fi bine să consultați o persoană care are acea experiență. Iar dacă într-adevăr acel rege de spade este pur și simplu un ofițer sau cineva de la controale sau cineva care are un statut guvernamental, să știți că veți fi primit foarte bine și vi se va da orice tip de explicație pe care o cereți. Deci, cu alte cuvinte, toată lumea va coopera cu voi, sub orice fel de problemă pe care o aveți voi. Iar aici, cu siguranță, veți face o excursie. Eu aș spune să faceți o excursie, emoțional, să vă eliberați, pentru că nu este chiar o notă negativă, să zicem. Îndrăgostiții, Hierofantul, opt de cupe, 5 de monede. Da, veți face niște cheltuieli, iar aici 7 de spade, vă este teamă că ceea ce faceți, mulți dintre ei vă veți confrunta, să zicem, cu niște situații ciudate, cu ceva la care vouă nu vă convine, dar e posibil să treci prin niște taxe, prin niște hârtii, săptămâna aceasta e un fel de dedicație într-un sector în care ai foarte multe lucruri de făcut. Cei care aveți de-a face cu producția, să știți că aveți de-a face cu ceva mare, enorm, pentru că aveți și 10 de monede și aici sunt niște cheltuieli, va trebui să știți cum să începeți acel lucru. Îndrăgostiții și Hierofantul ne arată poate o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi, dar sprijinul îl aveți. Ce vrea să mai spun acest 7 de săbii și 10 de monede și 5 de bâte? Vedeți voi, orice lucru ați face, cineva va fi împotrivă. Îmi pare rău că o spun, dar 10-le acesta de cupe este cineva din familie. Deci nu ne alegem familia, nu ne alegem frații, dar ceva se va întâmpla nefavorabil aici. Și asta se va întâmpla poate într-un weekend. Dar veți vedea singuri despre ce este vorba sau poate chiar știți despre ce este vorba. Este bine să lăsați totul la o parte și un sfat foarte bun atunci când aveți foarte multe lucruri de rezolvat. Știu că nu găsiți la fiecare poartă o vacă, dar vă sfătuiesc să hrăniți o vacă cu 5 fructe, nu mai multe, 5 fructe. Cei care aveți
capacitatea să o faceți și abilitatea să o faceți, pentru că într-un oraș mare e posibil să nu ai acest lucru. Are un înțeles anume. Nu voi sta să-l explic acum, dar faceți acel lucru pe care vi l-am cerut. Dacă eventual aveți posibilitatea. Și veți scăpa și de certuri, veți scăpa și de hoție, veți scăpa și de cineva care încearcă să vă submineze orice lucru pe care încercați să-l faceți. Este un remediu foarte bun și va reuși. Mergem mai departe. Ascendentul lună soare în Gemeni. Ce avem aici pentru Gemeni? Wow! Ce-a sărit aici? Avem echilibru, avem lumea și avem și puterea. Poate unii dintre voi vreți să faceți o călătorie în exterior. Regina de spade poate fi energia voastră, diavolul, 7 de cupe. Iar aici aveți 9 de cupe. Realizarea unui vis, iar pajul acesta de bâte este ceva la care vă gândiți să faceți nou sau poate să schimbați ceva nou. Ce vreau să-mi spun aici cu diavolul și 7 de cupe, pentru că pe asta va fi imediat ochiul vostru. E foarte multă muncă în primul rând. Să știți că este foarte multă muncă. Va trebui să lucrezi într-o manieră disciplinată și vă voi spune acum imediat. Vedeți? 7 de săbi. Este foarte mult de lucru. Este posibil să vi se dea ceva care nu vă place, nu vă face plăcere să o faceți, dar trebuie să o faceți. Și e posibil să ai un mic conflict aici. Vedeți? E la locul de muncă. Încă o dată aveți diavolul. Dar voi sunteți foarte buni în ceva, în detalii. Și în momentul în care, chiar dacă nu-ți place munca respectivă, începi să faci acele lucruri, începi să rezolvi de fapt ceea ce ți s-a dat, vei descoperi foarte multe lucruri pe care le vei face cu o ușurință extraordinar de mare, dar nu vei împărtăși cu nimeni. Hierofantul. Fiți foarte atenți, deci, sincer, asta este. Suntem oameni mari, deci nu e nevoie să traduc în altfel, dar de obicei, de 2 ori, diavolul și hierofantul este o infecție virală. Deci, mare grijă. Unde mergeți sau cu cine stați în împrejurim. 4 de săbii, vă trebuie o vacanță. Fiți atenți că vacanța respectivă la care voi vă gândiți acum, calculați voi și faceți planuri, 4 de spade, Marea Preoteasă, e un fel de... încercați să faceți planuri, vă entuziasmați pentru că aveți lumea, posibil să fie o călătorie în exterior, dar nu țineți cont de ceva, fie de locul de muncă, fie de finanțe. 9 de cupe este un fel de a te îmbăta singur cu ideea de a fi acolo unde vrei, dar problema este după ce vii înapoi. 6 de bâte, vedeți, ieșiți câștigători în orice vi se dă să o faceți. Și în plus, cu regina, pentru că voi sunteți regina, să știți, cei care sunteți asociați cu comunicare, mass media, cu siguranță vei excela. Vei excela. Da, Carol. Și posibil să țină și de niște noutăți bizare, pentru că aveți Carol. 9 de cupe l-aveți de 2 ori, judecata, trezirea în voi poate a unei dorințe, regele de bâte,
Aveți nevoie de o vacanță împreună cu cei dragi, mai ales cu partenerul. Iar aici puterea vă spune, aveți de 2 ori puterea, cartea leului. Puterea, de fapt, vă spune să aveți grijă de sănătatea voastră, în primul rând, și posibil, pentru unii dintre voi, această săptămână va fi extrem de favorabilă dacă lucrați pentru guvern. De ce o spun? Pentru că puterea are de-a face cu oamenii suspuși. Și e posibil să aveți ceva, veți câștiga ceva de aici. Iar judecata, pământ, aveți, deci diavolul este Capricornul. Având în vedere că aveți ceva legat de pământ, posibil unii dintre voi să aveți ceva legat de un imobiliar. Dar mare atenție cu 7-le acela de spade și Hierofantul. Ceva care nu știți că trebuie să fie plătit sau ceva care prin lege vă este luat de guvern. Pentru că acolo există acte și lege pentru așa ceva. Dar veți trece și peste asta și orice conflict pe care îl aveți, de obicei aici este cu Hierofantul în familie, va trece. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Rac. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi, ce trebuie să știți și ce vă dă Universul. Cinci de bâte, 5 de săbii, cartea Săgetătorului, echilibru, 4 de bâte, cavalerul de monede și moartea. Iar aici avem pajul de bâte. Marea Preoteasă, un secret, ceva la care ar trebui să-l țineți pentru voi. Aici este și într-un fel sau altul comportamentul pe care îl aveți față de ceilalți. Atunci când vedeți ce le place unora și ce nu le place, știți modul în care vorbiți. Nu. Nu vă pierdeți timpul în discuții inutile. Ce avem aici cu acest 5 de bâte și 5 de spade? Șase de cupe, 2 de cupe. Deci, cei necăsătoriți, veți avea oportunități pentru a avea noi aventuri amoroase. Iar 5-ul acela de bâte este supărarea voastră, 5 de spade, că nu aveți pe cineva în viața voastră și uitați cât de frumos s-a întors cu 6 de cupe și 2 de cupe. În plus, aș spune că e bine să vă alegeți munca voastră în funcție de interesele pe care le aveți în această săptămână, pentru că acel 2 de cupe și 6 de cupe vă ajută enorm. E ceva care revine dintr-o viață anterioară, revine brusc, dar 5 de bâte și 5 de spade, pentru unii dintre voi, posibil să apară o amintire mai puțin frumoasă din trecut, care revine brusc. Fii echilibrat, nu intra în acea energie pentru că e ceva la care nu vrei. Sau unii dintre voi poate aveți o supărare datorită încăpățânării pe care o aveți voi. Sau oamenii se supără pe voi datorită unui incident. Regina de spade și echilibru de 2 ori echilibru. Deci, vedeți interesul vostru. Voi aici, să știți, cu cartea Săgetătorului aveți un mare noroc. Vei avea succes. Vei avea o viață la care să fie echilibrat, pentru că aveți regina aceasta de săbii.
4 de bâte, succes, 4 de bâte, succes de 2 ori, deci unii dintre voi aveți ceva extraordinar de frumos, pajul de monede, posibil să fie legat de un contract nou sau poate niște contacte pe care le veți avea care vor fructifica poate ceea ce faceți acum, moartea, steaua, asul de monede, regele de bâte. Steaua are de-a face cu exteriorul, asul de monede, bani, regele de bâte față în față cu moartea, ceva la care nu știți, un secret, dar eu tradus v-aș spune să fiți foarte atenți la ce cumpărați sau ce tranzacții veți face online. Pentru că aveți de 2 ori 4 de bâte, o reușită la care voi vă gândiți că este foarte bună, lăsăm la o parte succesul, călătoria și altceva, dar cu moartea și regele de bâte este este ceva la care voi cheltuiți și se dovedește a fi fals sau se face o tranzacție care nu se va întoarce. Da, cavalerul de bâte. Iar aici aveți judecata. Deci fiți foarte atenți când faceți cumpărături online. Iar dacă există un mic incident în familie, pentru că 6 de cupe are de face cu familia, 4 de bâte, relația cu cei din jurul vostru, cu rudele apropiate, mențineți o relație cordială pentru că se va rezolva de la sine. Iar judecata aici este o schimbare totală, o transformare, ceva la care trebuia să faceți curățenie, cu alte cuvinte. Vi se impune. E posibil pentru unii dintre voi ceva la care vă gândiți, dar vă deranjează atât pe voi cât și pe ceilalți. Deci, să nu faci nimic care să ai impresia că deranjezi în același moment, ci ai grijă numai de tine. Pune-te pe tine pe primul plan aici, pentru că asta va fi aici. E stilul acela de viață care poți fi atras, un stil luxos, ceva nou, și în momentul acela ai niște neînțelegeri cu rudele tale pentru că ești diferit. Numai bine, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent lună soare în Leu. Ce avem aici pentru voi? Ce trebuie să știți? Wow! 7 de săbii, echilibru, asul de cupe. Aici este o adicție. Deci, țineți-vă departe de niște tranzacții cu acțiuni, pariuri, genul acesta de... Nu credeți în ceva în care veți câștiga peste noapte. Asta vrea să vă spună. 2 de spade, 2 de bâte și 10 de monede. Ce spuneam un pic mai înainte? Nu credeți în nimic în ce vă aduce un câștig peste noapte, pentru că nu va fi. Și 9 de monede. 9 de monede este ceea ce aveți voi în buzunar și este singur. Ce avem aici cu 7-le acesta de spade? Haideți să vedem ce poate să ne mai spună, de fapt. Patru de cupe, 7 de bâte. Ei bine, într-un moment de slăbiciune e posibil să vorbiți cu cineva, să vă spuneți niște secrete sau să vă plângeți de ceva și foarte simplu persoana respectivă, oricare ar fi ea, chiar dacă este rudă, cineva apropiat, vă va trăda. Pentru că aveți 7 de spade. Așa că mai bine ce ar fi să le spuneți voi în fața oglinzii, singur acasă, fără să
le spuneți cuiva. Pentru că voi aici, cu 7 ăsta de bâte, încercați să vă protejați, încercați să vă spuneți durerea, dar de fapt durerea respectivă va ajunge la altcineva și atunci vor apare niște diferențe între prieteni sau rude. Iar agitația pe care o ai aici cu 7 ăsta de bâte este oboseala în același timp, oboseala psihologică. Te simți neliniștit. Ce avem aici? Wow! Cu regina de bâte, unii dintre voi posibil fie voi extindeți afacerea, fie aveți o propunere de angajare. 2 de cupe. În relație, poate că în viața cu ceilalți din jurul vostru nu este tocmai roz, dar uite că doiul acesta de cupe între două dezechilibruri e o viață, o relație conjugală frumoasă. Și ar fi bine să profitați de ea, pentru că este singurul beneficiu, aș spune, săptămâna aceasta, eficient în viața voastră, care vă aduce bucurie. Cei care nu aveți o relație, posibil să apară cineva în viața voastră, în momentul în care nici nu v-ați gândit. Împăratul și regele de monede cu 10 de monede. Pentru mulți dintre voi poate fi un premiu de la o organizație socială, poate fi ceva la care ți se dă nu numai ca un premiu, n-ar spune nicio bursă, e ceva mult mai mare, pentru că aveți 10 de monede. Poate vi se extinde afacerea, poate aveți o nouă oportunitate să mergeți mai departe sau chiar să luați o poziție de manager. 9 de monede, carul, o călătorie, pajul de spade, niște informații. Aveți nevoie de niște informații, aveți nevoie să cercetați ceva pentru a fi bine pregătiți în momentul în care sunteți în fața unei comisii. Veți câștiga, dar trebuie să știți că pajul acesta de săbii va trebui să știți cum să luați informația respectivă și de unde. Încercați să mențineți o rutină zilnică echilibrată și încercați să obțineți niște informații care vor fi benefice pentru voi, pentru orice tip de proiect la care aveți nevoie sau unde lucrați. Pentru că, cu siguranță, veți primi oportunități de angajare sau niște poziții foarte bune la locul de muncă. Mergem mai departe, zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Fecioară. Ce avem aici pentru voi? Să vedem pentru Fecioare. Ce avem pentru Fecioare săptămâna aceasta? Pentru Fecioare. Ce trebuie să știe Fecioarele? Ok. Avem nebunul. Aici avem 5 de cupe, diavolul și roata. Eu aș spune aici să vă mențineți echilibrul. Regina de bâte, 3 de bâte și regele de bâte. Vă recomand să faceți o călătorie pentru a fi cât mai aproape de partenerul vostru, de iubitul vostru, iubita. 9 de monede, echilibru și cavalerul de bâte. Iar aici avem cavalerul de săbii și soarele, împărăteasa. Se rezolvă o problemă financiară, după câte se vede, iar ce aveți aici este un talent
ascuns care va ieși în fața celorlalți. Foarte repede acest talent va ieși. Aceasta este de fapt recunoașterea voastră. Este ceva la care nu poți anticipa ce vor spune oamenii. Aici este posibilitatea ta de a fi promovat la un post superior. Ceea ce vă spun aici este să vă mențineți în echilibru, iar cavalerul acesta de bâte, posibil pentru unii dintre voi să vă gândiți la în a cumpăra ceva sau poate în a face, în a repara ceva ce ține de o mașină, pentru că acest cavaler ține de drumuri scurte. Și în plus, diavolul, 3 de bâte și cavalerul de bâte are de-a face cu zvonuri. Nu le dați atenție, nu acordați atenție acestor zvonuri pentru că nu sunt ale voastre. 9 de monede din nou. Fii foarte atent la chestiuni legate de bani, dar cu siguranță aici este o stabilitate financiară. Iar noul ăsta de monede este în momentul în care tu te simți bine cu tine însăți. Deci, cei care vă ocupați de o meserie hotelieră, turism, veți câștiga foarte mulți bani. Cei care doriți să aveți o zi, două de relaxare, este bine să o faceți, pentru că în momentul în care faceți acest lucru, vă reenergizați. E un fel de a schimba într-un fel sau altul felul în care trăiți în fiecare zi. Aici este armonia voastră. E un fel de succesul pe care l-ai după luptă, după tot stresul pe care l-ai avut. Ce avem aici? Haideți să vedem ce avem aici. 3 de monede, justiția, magicianul. Deci dacă s-a întrerupt ceva, deci v-ați întrerupt din a face ceva, subit, ei bine, săptămâna aceasta vă apucați imediat de ea. Și asta începe de marți. Și aveți niște binecuvântări, ceva ce vine dintr-o altă viață. Nu știu, poate dați de pomană, poate, dar aici norocul vă surâde. Diavolul, magicianul și roata este ceva care revine dintr-o altă viață. Sau beneficiați de niște experiențe trecute și în momentul acesta voi realizați ceva. Cei care conduceți, aveți grijă la conducere, pentru că este cel care conduce pe drumurile scurte. Echilibru din nou, deci aveți din nou cartea săgetătorului. Deschideți acel arc al săgetătorului și încercați să duceți la capăt ceva care ați început. Cavalerul ăsta are de-a face și cu scrisul. Cei care v-ați apucat să scrieți ceva, deschideți acel subiect, redeschideți acel subiect, pentru că odată terminat va aduce un succes enorm. 2 de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o nouă poveste de dragoste sau ceea ce scrieți este legat de o poveste de dragoste. Patru de spade, Marea Preotasă, trebuie să vă liniștiți, sunteți obosiți. Marea Preotasă, mențineți toate secretele numai cu voi și prin voi. Asul de spade iese un adevăr la suprafață pe care l-ați așteptat de foarte mult timp. Și mai ales cu acest cavaler de săbii, posibil să fie ceva la care vi s-a ascuns sau acum vedeți o realitate. Vedeți? Și cu regina de spade. Este în favoarea voastră. E posibil să fii puțin trist la adevărul acela pe care l-ai, dar cu siguranță vei realiza cine este
dușmanul numărul 1 pentru tine și cine este cineva bun pentru tine. Și apropo de lucrul acesta, cred că este bine să, datorită tranzitului lui Saturn, putem spune pentru mulți dintre voi cât de mult veți fi dominați în funcție de semnul zodiacal al vostru. Deci, cu siguranță voi termina această etalare și este o idee bună pentru astrovedic. Experiențele pe care le veți avea săptămâna aceasta sunt experiențe extrem de bune. Ai un talent extraordinar cu magicianul aici și norocul îți surâde. Ești un fel de a fi scos la suprafață. Oricât ar încerca ceilalți să te împingă, aici ești scos la suprafață. Aici toată lumea realizează că, de fapt, talentul ascuns pe care îl ai, îl recunosc. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Balanță. Ce avem aici pentru voi? Deja începe 6 de bâte, deci poate pentru unii dintre voi 6-le acesta de bâte este recunoaștere, poate sunteți asociați cu politica, poate sunteți asociați cu ceva la care entuziasmul și încrederea oamenilor vă scoate la suprafață. Saturn, ce avem aici? 4 de bâte, un succes. Posibil să fie din partea unor oameni suspuși. 9 de bâte, 9 de monede, vești frumoase. Iar aici avem un 7 de spade. 7-le ăsta de spade aici simt că este de fapt ceva care vă distrage de la obiectivele voastre. Da, 7, 8 de spade și 4 de cupe. Haideți să vedem despre ce este vorba. Ce avem aici cu noul acesta de bâte? Împăratul. Ei bine, unii dintre voi veți fi apreciați, veți avea foarte mult de lucru, sau va trebui să muncești mai mult de când ai început acest nou tip de afacere sau un nou loc de muncă. Și e posibil noul acesta de bâte să te confrunți poate cu niște probleme în demararea unor proiecte sau ceva la care aștepți de foarte mult timp, pentru că lumea are de-a face cu Saturn. Saturn este cel care îngreunează sau întârzie să rezolve niște probleme. 6 de spade, 4 de bâte. Încercați să planificați totul ceea ce doriți să faceți, pentru că veți reuși. Veți face acel tranzit imediat, dar planificați, pentru că aveți 4 acesta de bâte și cartea lui Saturn. Posibil pentru unii dintre voi noul ăsta de monede să fie de fapt o restanță de bani pe care trebuia cineva să vă dea și acum au venit de fapt să vă dea acei bani care vi datorau. Patru de săbii, cavalerul de bâte, roata. Foarte frumoasă energie, dar în același timp legat de 9 de monede, posibil unii dintre voi să faceți niște cheltuieli pe haine, pe ceva sau chiar niște cheltuieli inutile. De ce spun acest lucru? Pentru că este 4 de spade și cavalerul de bâte. Este fie legat de o relație amoroasă, fie ceva care de fapt nu veți folosi după. Roata, totul se mișcă în favoarea voastră în momentul în care aveți experiență. Pentru că 8-ul acela de bâte este legat de această roată.
roata este totul de la început, o întoarcere de situație favorabilă vouă, dar aveți grijă și în momentul în care cheltuiți puțin mai mult. Roata îndrăgostiții. Deci este legat de relația voastră, iar pentru unii dintre voi va spune chiar să fii puțin atent în chestiuni legate de relații amoroase. 7 de spade, 9 de monede și regina de spade, care de fapt este energia voastră și iar vă spune să fiți puțin atenți în chestiuni legate de relații amoroasă, pentru că acest cavaler de cupe este atras, nu contează feminin-masculin, de stabilitatea voastră financiară. Dar unii dintre voi cu siguranță veți cheltui bani pe haine bune și bijuterii, pentru că asta e aici. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Ce avem aici pentru voi? Wow! Wow! Judecata, pajul de cupe, împărăteasa, marea preoteasă de fapt, și 3 de cupe. Ok. Aici aveți foarte multă încredere în voi. Este semnul vostru, sunteți un semn de apă. Deci e un fel de a spune crește popularitatea cu voi, pentru că aveți marea preoteasă. Iar pentru unii dintre voi, posibil să intre cineva în viața voastră, cei singuri. Spânzuratul, împăratul, moartea, care este de fapt cartea voastră. Deci e posibil să plănuiți să participați la o funcție și de ce nu? Pentru că acel 3 de cupe vă ajută să vi se mărească salariul. Magicianul, 3 de bâte, 9 de bâte. Stați departe de oameni necunoscuți. Chiar dacă veți călători împreună, stați departe de ei, pentru că vă pun piedici. E un fel de a interfera cu energia voastră. Vă mănâncă energia, ceva care vă distrage, vă schimbă planurile. Ăsta este sfatul meu. Asul de bâte, justiția, 10 de cupe. Poate unii dintre voi aveți o petrecere în familie. Sau poate unii dintre voi, cei care sunteți necăsătoriți, să primiți o cerere în căsătorie. Împăratul este un comportament disciplinat, super disciplinat. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Nebunul! Ai încredere în deciziile tale pentru că cu siguranță te va elibera de ceva. 10 de bâte, pleci dintr-un loc în care ai avut foarte mult de lucru și în care oamenii poate nu au recunoscut valoarea voastră. 6 de spade. Aici este o relocare. Poate fi o relocare în alt office, poate fi o relocare într-un alt loc de muncă, dar care poate ține de aceeași companie. Magicianul din nou. Aveți popularitate, reputație, aveți de 2 ori magicianul. Eu mă bucur pentru voi și sper să se împlinească ce este aici. Și încă o dată, maimuțica aceea vă arată că uneori oamenii se îndepărtează de tine din cauza comportamentului tău egoist. Dar dacă tu nu ai fi pentru tine, cine ar fi pentru tine? Chiar dacă există niște obstacole, folosește ceva la care numai tu ai experiență. Și nu spune nimănui. Pentru că asta este aici. Nu vine nimeni să vă ajute. Împăratul este felul în care voi, ca lider, ca cineva care știe
și stă cu picioarele pe pământ. Deci, în momentul în care ești văzut în acest fel, e normal să ai invidie. Deci, lasă totul la o parte pentru că nimeni nu vine pentru tine. Și nebunul, am senzația cu pajul acesta de cupe, poate fi vorba despre niște diferențe pe care aveți cu copiii pentru că aveți judecata. Justiția, încă o dată, deci se face un echilibru, puterea. Aici cu siguranță mergeți către o poziție foarte bună la locul de muncă sau poate chiar doriți să schimbați ceva. Pajul de cupe sau poate chiar faceți ceva pentru copii. Nouă de monede, regina de spade, împăratul. Nu împrumutați bani săptămâna aceasta. Voi nu sunteți oamenii care să stați sub ceva, sub o presiune a cuiva. Nu faceți acest lucru. Nu e pentru voi. Noul ăsta de monede îl veți lua în curând. Prin niște acte, ceva de genul acesta. Nu mergeți în schimb să împrumutați bani săptămâna aceasta. Pentru că atunci când am de-a face cu această regină de spade, semnați acte. Eu aș spune acel nou început să fie pentru voi psihologic ceva extraordinar de bun și nu investiți în ceva în care este de fapt deja clădit. Este ca și cum ai investi din nou în casă, ai investi din nou în ceva în care deja este reparat, deja este făcut. Asta simt. Dar cu siguranță veți avea o săptămână favorabilă. E un fel de... Am o senzație foarte stranie că îi surprindeți pe ceilalți și îmi face o mare plăcere când surprindeți pe ceilalți cu ceva care este corect și au încercat să vă dea jos de pe poziția voastră. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult și ne auzim! Ascendent lună soare în Săgetător. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru voi aici? Pentru Săgetător. Șase de monede. Asta este foarte bine pentru că voi reveniți financiar. Hierofantul, 9 de spade, 10 de monede. Wow! Aici sunt reușite. Aici sunt reușite. Oh, ce avem aici? Avem 3 de spade, diavolul și nebunul. 3 de cupe, regele de bâte, care sunteți voi, și regele de cupe. Iar aici avem 5 de cupe și spânzuratul. Aici există o temă de a pierde ceva important. Deci există ceva la care vă spune că e posibil să pierdeți. Unii poate sunteți îngrijorați de performanța voastră, dar de fapt afacerile sunt foarte bune. Haideți să vedem despre ce este vorba aici cu acest 3 de spade, hierofantul și cartea Capricornului. Da. 3 de monede pe care îl avem iarăși aici. Este cineva care vă subminează munca. Eu aș spune că aveți încredere excesivă în cineva sau în cineva cu care sunteți asociat. Am senzația că se destramă ceva pentru că vor spune un secret al vostru sau un secret al afacerii sau genul acesta de... Da, cavalerul de cupe, 10 de cupe,
5 de bâte. Deci, dintr-o prostie, posibil chiar o neînțelegere cu cei dragi, ceva de genul acesta, sau cineva căruia nu-i convine că pierde în fața voastră, dar este din anturajul vostru apropiat. La început ați văzut că aveți mici piedici, dar ați realizat că sunt mai multe obstacole și poate dintr-o ceartă, din ceva, vă dați seama că de fapt persoana respectivă încearcă să vă anihileze și este cineva din jurul vostru la care nici măcar nu v-ați gândit poate fi cel mai bun prieten. Acum nu veți căuta că este cel mai bun prieten, că... Ce să spun? Asta văd. Uneori un adevăr iese la realitate și îți înțelegi care sunt adevărații oameni cu care faci afaceri. Dar dacă eventual aveți de-a face cu cineva care veți face tranzacții și nu aveți idee cine este, din nou vă spun să fiți foarte atenți. Pentru că regele ăsta de cupe este un rege care știe să vorbească, știe să se facă iubit, dar de fapt pe la spate te șantajează. Deci aveți grijă la ceea ce vi se arată aici. Haideți să vedem aici oportunitățile care vi se oferă, o afacere foarte bună, puterea, deci investiți în ceva, justiția și hierofantul sunt acte făcute, iar pajul de cupe este talentul vostru și planul care s-a dus la bună realizare, din care vor ieși acei 10 de monede. Cu alte cuvinte, cei care nu aveți o afacere, veți progresa la locul de muncă. Sau veți face bani mai ușor săptămâna aceasta, dar încă o dată, atenție mare la oameni care știu să vă șantajeze. Ce trebuie să știu? Hierofantul din nou este comunitatea. Faceți afacerile respective în comunitatea voastră sau la munca voastră. Aici vă suride norocul și cineva bătrân sau cineva care e în jurul vostru acolo o să vă ajute. Vedeți voi hierofantul când are de-a face cu asigurări, cu comunitatea în care trăiți, cu tradiționalismul pe care îl aveți acolo. Până la urmă poate fi tradus cu această imagine a nebunului cu radioșanț. Deci fiți atenți pentru că oamenii bătrâni sau oamenii care stau acolo undeva și spun noutățile, știți, camerele de luat vederi nu sunt camerele de pe stradă. Sunt băbuțele care stau la gard și vă spun toate noutățile, cine a trecut, ce a făcut. Dați importanță. Dați importanță pentru că o cafea sau un gest frumos către ele te va ajuta enorm. Veți afla ceva la care veți rămâne cu gura căscată. Dar vă va ajuta enorm. Deci faceți lucrul ăsta dacă într-adevăr, chiar dacă nu iubiți lucrul acela, chiar dacă eventual e cineva care vă vorbește de rău, oferiți ceva din inimă pură și veți vedea că ce aflați de la persoanele respective n-ați putut afla de la nimeni. Mi s-a încrețit toată pielea. Spânzuratul, acolo unde erai undeva pierdut și aveai impresia că totul parcă merge strună, ia uitați ce revelații veți avea. Deci, uneori trebuie să avem grijă de camerele de luat vederi. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult! Ascendent, lună, soare în Capricorn. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Capricorn? Ce avem pentru Capricorn? Opt de monede, roata, foarte frumos,
3 de monede, justiția, 9 de spade, 6 de bâte. Iar aici 2 de monede, 10 de monede, regele de săbii, 2 de cupe. Duceți o greutate aici. Optul acesta de monede și roata poate fi o investiție în voi, poate fi ceva la care voi încercați să rezolvați. 2 de bâte, regele de cupe. Dacă sunteți în poziția acestui rege de cupe, eu v-aș spune să rămâi practic în loc să fii emoțional, pentru că e posibil să aveți niște dificultăți în chestiuni juridice pe care le văd aici. Cu regele acesta de săbii vă îngreunează ceva. Despre ce este vorba? Hierofantul, poate fi vorba despre un cont bancar, poate fi vorba despre o asigurare, despre orice ține în afară, deci ceea ce te oglindești. 7 de spade, cineva care încearcă să vă folosească, cu alte cuvinte. Și aveți și regina de cupe. Ce vrea să-mi spun acest 7 de spade? 5 de spade, 3 de bâte. Dacă eventual faceți o călătorie în exterior, veți întâmpina niște probleme, dar am senzația că acele probleme fie sunt medicale sau veți cumpăra niște medicamente, dar 7 de spade și 5 de spade voi încercați să găsiți o soluție, poate, niște probleme legate de copiii voștri. Nu contează ce vârstă au copiii. Justiția, 4 de spade, 3 de monede. Atunci când sunt 3, cu siguranță sunt niște planuri pe care trebuie să le faceți în echipă, dar vedeți voi, deciziile pe care le luați în funcție de experiența, de vârsta pe care o aveți, vor fi decizii benefice, atât pentru voi cât și cei din jurul vostru și ca familie. Dar 4 acela de spade, încă o dată, cu justiția îmi spune de niște probleme de sănătate și parcă sunt legate de un stres anume. Este vorba de o călătorie în exterior. Judecata, împărăteasa, iar aici este imaginea voastră, diavolul. Este cartea voastră, de fapt, nu este imaginea. Pajul de săbii, veți afla niște noutăți, veți afla ceva care știați din start că cineva dorește să vă folosească. Împărăteasa și judecata, știați de ce oamenii stau în jurul vostru. Este ca și cum ai avea un cont bancar și toată lumea te iubește când ai bani în bancă. Toată lumea te iubește dacă îi scoți la un restaurant. Asta e. E o cină în familie, cheltui niște bănuți, dar asta e. Ce trebuie să faci? Trebuie să dai dovadă de multă răbdare și să faci niște schimbări în metoda de a aborda problemele celorlalți, chiar dacă copiii voștri sunt mult mai mari în vârstă. Voi încercați să echilibrați, aveți doiul acesta, dar parcă ați ajuns la limita posibilităților. Și din start am să vă spun, judecata, împărăteasa și diavolul. Niciodată nu lăsați acel cont gol. Voi nu sunteți practic așa, cu siguranță, dar vă lasă ceilalți goi. Și trebuie să știți că singurul care vă poate ajuta sunteți voi prin voi înșivă.
Și încă ceva, patrul acesta de bute, parcă aveți o invitație de la cineva iubit, poate o familie, cineva care vă propune să stați mai mult într-un loc anume, pentru că îi sunteți foarte dragi. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult! Ascendent, lună, soare în Vărsător. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Wow, o relație frumoasă cu partenerul, în primul rând. Deci poate aveți un pic de timp pentru voi. 7 de cupe. În ceață o vedeți, dacă aveți copii. 9 de săbii. Ce vă stresează? 2 de bâte. Cavalerul de săbii, care sunteți voi. Fiți un pic mai pozitivi. Evitați, dacă eventual încearcă să vă dea peste nas de metodologia pe care o aveți voi la lucru. De ce o spun acest lucru? Pentru că aveți 2 de bâte, ține de serviciu, iar cavalerul acesta este nemulțumirea voastră pe care o aveți în momentul în care cineva își bagă nasul prea mult sau pur și simplu vă spune că nu este o metodă bună pe care o faceți voi. Deci rămâneți pozitivi. Voi să rămâneți pozitivi, îndrăgostiții, aveți de ales după, deci până atunci puteți foarte simplu să mergeți cu o relație frumoasă. Cei care nu aveți un partener, posibil să găsiți un partener, iar cei care aveți un partener, poate chiar vă veți gândi pe viitor să mergeți mai departe cu planuri de lungă durată pentru o căsătorie. Deci va exista o notă frumoasă de dragoste săptămâna aceasta între voi. Vom vedea acum despre ce este vorba cu acel 7 de cupe și de ce este stresul acela. Iar lumea este, de fapt, un nou capitol, ceva, o transformare pe care o veți avea. Și încă o dată avem iarăși Saturn. Ce avem aici? 3 de cupe. Stresul vostru este dacă vor fi îndeajuns bani pentru a plăti poate ce aveți de plătit în fiecare lună, piedici, pajul de monede. Dar, în ciuda faptului că voi sunteți stresați, să știți că veți avea profituri bune în afaceri. Și asta vă menține cu un zâmbet pe buze. 8 de bute. Deci sunt vești bune. Este foarte bine. Pentru unii dintre voi, tinerii, care, pentru că am un paj de monede, care se gândesc să studieze în străinătate, să știți că veți avea mari oportunități și sunt în afara țării. Ce avem aici? Avem 6 de spade relocare și cartea săgetătorului. Unii dintre voi posibil să faceți o călătorie spirituală sau la un loc sfânt și atunci vă dați seama ce trebuie să schimbați în viața voastră. Cavalerul de săbii, regina de cupe, cavalerul de cupe, 7 de săbii. Posibil să vă certați cu vecinii voștri. Sau există ceva discordie cu vecinii voștri. Păi n-au altceva de făcut decât să vă spioneze. Of, Doamne! Este bine să lăsați aceste energii, nu vă interesează. E ceva la care pe voi vă deranjează pentru că voi nu sunteți oamenii care să discutați prea mult pe teme de bârfă. Voi nu sunteți oamenii care să vă afecteze acest lucru. Deci, lăsați la o parte. Știți, gura lumii nu închide decât pământul, așa că nu aveți ce face. Iar dacă există într-adevăr o discordie cu ei, aplanați, mergeți mai departe, nu dați importanță. Ce ar trebui să știți?
roata. Se va întoarce roata în favoarea ta pentru că ai dreptate. Așa că nu intra în discordie și nu spune mai mult decât trebuie pentru că se vor folosi de cuvintele tale. O relație frumoasă de dragoste. Norocul vă surâde aici în ciuda faptului că ceilalți vă vor răul. 3 de spade și asul de bâte. Aveți încredere deplină în voi pentru că totul se va realiza, mai ales cei care doresc noi oportunități în străinătate. Ce trebuie să știi? Că trebuie să fii mai activ, că trebuie să afli, să faci un plan de acțiune și asul acesta de monede nu este ceva la care trebuie să vă gândiți. Un nou loc de muncă, o oportunitate care vi se oferă, ceva care poate în aparență acum nu o știi, dar o vei afla. Iar asul acesta de spade este protecția voastră. Și încă o dată aveți 2 de cupe, o relație foarte frumoasă. Deci este foarte rar atunci când vezi oameni care se iubesc, care țin foarte mult unul la celălalt. Profitați de acest lucru, pentru că asta este aici. Profitați de acest lucru. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult și ne auzim. Ascendent, lună, soare în Pești. Ce avem aici pentru voi? Ascendent, lună, soare. Pești. Ce trebuie să știți? Asul de săbii. E un fel de a spune nu știi. Hierofantul, 9 de bâte, puterea, lumea și spânzuratul. Este ca și cum vă spune să rezolvați ceva într-un alt mod de abordare. Iar aici aveți regele de cupe, vești bune. Veți avea niște vești bune. Sau pentru unii dintre voi poate plănuiți să vizitați locuri natale, pentru că este cartea voastră și 8-ul acela de bâte, călătorie cu avionul. Ce avem aici? 9 de monede, asul de săbii și hierofantul. Eu aș spune aici că primești niște bani care au fost blocați. Ceva care a fost blocat, acum îi ai înapoi. Da, puțin cam târziu, dar au venit înapoi. Piedicile obstacolele pe care le-ați avut, acum se deschide totul. Asul de bâte. Aici obțineți un profit din investițiile pe care le-ați avut din trecut, pentru că aveți hierofantul. E ceva care a fost în trecut. Puterea. 3 de spade. Respectă sentimentele partenerului tău. Aici este un mic conflict, să zicem. Sau o a treia persoană. Nu lăsați o persoană să se amestece în problemele voastre. Chiar dacă voi vreți să se rezolve. Rezolvați-o voi și nu lăsați pe altcineva. Asul de cupe. Vedeți, e o problemă personală. Iar dacă este ceva legat de un sentiment de îndoială în relația voastră, să știți că nu există. Mai bine aș spune, fii atent la sănătatea ta decât la niște gânduri care te duc în altă parte, pentru că nu există. Puterea din nou. Vedeți? Puterea aici, puterea aici. Este moralitatea voastră. 7 de cupe,
8 de spade, vă este teamă de ceva, vă este teamă că sunt multe posibilități acolo în afară, dar respectul reciproc a sentimentelor duce la ceva foarte frumos, nu numai la o poveste de dragoste, ci pur și simplu la o relație sănătoasă. Regina de spade, aici sunt afaceri, respect reciproc în același timp în afaceri. Cavalerul de cupe, 5 de monede, moartea. Cine face cumpărături online sau jocuri online? Bineînțeles, nu e pentru toată lumea, dar asta este aici. 5 de monede, se pierd niște bani care sunt ascunși, nu se văd. Doi de spade, 9 de cupe. Pentru o dorință care, de fapt, nu va aduce ceva extraordinar de bun. Iar regina de spade, fiți foarte atenți la felul la care vorbiți, pentru că veți critica, nu e bine, nu e bine. Evitați să criticați. Opt de cupe. Plecați dintr-o situație care v-a adus o mulțime de obstacole. 7 de bâte. Trebuie să mergeți într-o călătorie să vă apărați o proprietate sau ceva care iubiți. Ce trebuie să știți? 5 de bâte. Va trebui să luptați pentru familia voastră și pentru fericirea familiei voastre. Este cel mai important lucru. Este ca și cum se atentează, să zicem, la proprietatea voastră sau cineva și-a luat singur o bucată de pământ pentru că i-ați dat prea multă libertate și a făcut un gard peste gardul vostru. Cam asta e. Întotdeauna lucrurile acestea să le vedeți cu umor, să le vedeți cu... să vorbiți cu persoana respectivă, adică nu mă luați în nume de rău, dar în momentul în care ai de-a face cu cineva care face acest lucru, nu e nevoie neapărat să aduci pe cineva de stat sau poți să aduci pe cineva care să fie ca a treia persoană, cadru administrativ, guvernamental, genul acesta și să-i spui, bă frate, ai intrat cu gardul peste gardul meu, știi? Sau mi-ai tăiat copacul pentru că te deranja de la ce? Adică hai să fim serioși, că nu luăm nimic cu noi. Cam asta e. Săptămână frumoasă, numai bine, la revedere, ne auzim.